Astăzi am venit să lăsăm mașina noastră de test de anduranță, l-a schimbat anvelopele, montat cele de iarnă. Între timp, pentru că mai avem niște treburi și niște drumuri de făcut și eu nu am rezervat nicio mașină, colegul meu, Giurgea, a zis că are el o soluție inteligentă de mobilitate, cu electrică. Soluția mea de mobilitate e adevărat că implică o electrică, dar mai important decât atât, implică car sharing, adică deplasarea prin oraș cu o mașină care nu este a ta, pe care o pescuiești de unde ai nevoie și o lași unde nu mai ai nevoie de ea. Gata, mă, asta e. I3? Exact. Păi și cheia? Nu-mi trebuie cheie. Nu doar că o descui cu cardul bancar, dar pot să o și pornesc cu cardul bancar, băi băiatule. Bine, fii atent. Mă duc acum și îmi fac și o card din asta. Exact, da. Zi-mi detaliile. Îți explic tot. După ce ți-ai făcut card, Așa. Îți descarci aplicația. Așa. Pentru Android e disponibilă, pentru iOS urmează zilele următoare. După care îți încarci scan după permis în aplicație. Așa. Descarci de acolo regulamentul, dai că ești de acord. Așa. Citești sau nu citești, vezi tu ce faci. Așa. După care primești acces în aplicație. Așa. Ai primit acces în aplicație, deschizi harta. Așa. Vezi unde sunt mașinile până oraș, astea 20 de I3-uri. Da. Vezi pe unde sunt mașinile, te duci frumos perpedes. Așa. Sau cu ce vrei tu. Ai pus cardul pe parbriz, ai descuiat mașina, ai intrat în mașină, ai apăsat pe start, ai pornit-o și te duci și îți faci treaba, mă, băiatule. Am înțeles. Înainte să te duci la mașină, desigur, în aplicație ți-o rezervi și tu. Rezervarea se poate face cu jumătate de oră înainte sau ceva de genul ăsta, știi? Aha. Când ai rezervat-o, mașina a dispărut de pe hartă, astfel încât eu, dacă ți-ai făcut cu rezervarea, nu mai pot să intru peste tine, înțelegi? Așa. Ai venit, ți-ai luat mașina, ți-ai făcut treaba cu ea cât ai tu timp, jumătate de oră, o oră, Așa. Cât ai tu timp, o lași într-un loc de parcare legal, frumos. Okay. Dacă vrei să știi, parcarea pentru mașini electrice în parcările primăriei este gratuită, nu trebuie să plătești nimic. Așa. Înțelegi? Lași mașina frumos acolo, ai dat aici în sistem că ai ieșit din aplicație și aia a fost. Deci acum, dacă intru și eu în sistemul ăsta, îți dai seama, conversation starter printre hipster și noi? Pentru Măi, băiatule, stai un pic să ne liniștim. Deci, e adevărat, ăștia hipsteri, early adopters, ăștia sunt o parte din publicul către care se adresează această aplicație, dar aplicația Așa. Se mai adresează și companiilor care vor să ofere soluții de mobilitate urbană angajaților lor, știi? Și atunci e foarte simplu treaba. Practic, în timpul orelor de program îmi plătește compania, în afara orelor de program mă tarifează pe mine bancă. E foarte simplu, înțelegi? Cum să spun, mă? Băi, e o soluție de mobilitate urbană de secol 21, înțelegi? Da. Bă, frate, cardul contactless, dă-ți tu seama, acum 2 ani, dacă te duceai să plătești cu cardul contactless la cineva, zicea vânzătoarea, contact ce? Înțelegi? Acum poți să deschizi mașina și să o pornești și să pleci fără cheie, bă, tu-ți dai seama, nici din mașina ta. Dă-ți seama cât de tare. Și e și BMW i3, frate, ești nebun. Acum, știi ce îmi doresc? A. Să ies așa cu tarifele cam la preț de taxi. Cam așa e, băiatule, să știi. Da? Da. Salut!